Andrei Stoian voia doar un weekend de liniște în casa de la țară moștenită de la tatăl său. Dar deschizând ușa, a găsit o mamă epuizată, 3 copii speriați și un contract pe care nu-l semnase niciodată. Între furia trădării partenerului de afaceri și privirea celor care nu au unde să se ducă, va trebui să aleagă să-și apere propria moștenire sau singura familie care mai crede în el. Și tu, de partea cui ai fi? Înainte de a asculta această poveste emoționantă, abonează-te la canalul nostru și primește în fiecare zi povești care încălzesc inima. Comentează ce ți-a plăcut cel mai mult, dă like videoclipurilor și ajută-ne canalul să crească. Aerul de după amiază târzie pătrundea prin fereastra întredeschisă a mașinii, aducând mirosul de pământ reavăn care venea mereu înainte de ploaie în zona rurală a Prahovei. Andrei Stoian și-a ajustat mâinile pe volan, simțind bumbacul cămășii simple lipit de spate. Autostrada A3 se întindea înainte, lungă și cenușie, tăind dealuri împădurite și câmpuri întinse care se pierdeau la orizont. Părăsise apartamentul din Floreasca la 7 dimineața, fără să-și anunțe secretara, fără să-și programeze întâlniri la întoarcere, fără măcar să confirme dacă partenerul Dragoș Munteanu avea nevoie de el pentru a semna vreun document urgent. Luni la rând de nopți nedormite, de conversații tensionate cu furnizori și bănci, de rapoarte care nu se încheiau niciodată corect, îi corodaseră ceva în interior. Dragoș Munteanu insista pe investiții din ce în ce mai riscante, contracte care promiteau profituri rapide, dar cereau garanții grele. Decizii pe care Andrei le semna pentru că avea încredere, pentru că începuseră împreună, pentru că nu voia să creadă că partenerul își pierdea controlul. Dar neîncrederea era deja acolo, pulsând în nopțile albe, în cifrele care nu se potriveau, în conversațiile întrerupte când intra el în cameră. Casa de la țară se afla la 20 de kilometri de Câmpina, pe un drum de pământ bătut care ocolea mici proprietăți rurale. Fusese a tatălui său, înainte ca tatăl să moară. Andrei încă își amintea cum își petrecea vacanțele acolo în copilărie, ajutând paznicul să repare garduri, alergând după găini prin curte, auzind-o pe mama strigând de departe să nu se urce în prun. După ce tatăl său a murit, Andrei a preluat compania și casa a rămas acolo, închisă cea mai mare parte a timpului așteptând. Mergea de 2, poate 3 ori pe an, doar pentru a verifica dacă totul era în ordine, dacă acoperișul nu avea scurgeri, dacă niciun invadator nu forțase ferestrele. Niciodată nu a fost nevoie să meargă mai mult de atât. Casa era liniște, memorie, control. Era singurul loc unde nimic nu-i scăpa de sub control. Când a cotit pe drumul de pământ și a văzut poarta de lemn vopsită în alb, a simțit că îi slăbește puțin inima, dar trecând de poartă, aerul a început din nou să apese. Erau haine de copii atârnate pe o sfoară improvizată lângă verandă. Tricouri mici colorate, un șort roșu, un prosop cu desen de dinozaur, jucării împrăștiate pe iarbă, un camion de plastic răsturnat, o minge dezumflată, păpuși fără brațe sprijinite de gard. Andrei Stoian opri încet. Simți motorul cum se oprește sub picioarele sale, dar rămase nemișcat, cu mâinile încă pe volan, privind. Din coșul de fum se ridica un fum subțire, aproape invizibil pe cerul senin. Cineva gătea, cineva locuia acolo. Coborâ din mașină și se îndreptă spre ușa din față. Lemnul era decolorat, avea nevoie de vopsea proaspătă, dar clanța strălucea ca și cum cineva ar fi lustruit-o zilnic. Bătut de 3 ori, ferm. Auzit pași grăbiți dinăuntru, o voce feminină vorbind în șoaptă, plânsul înfundat al unui copil mic. Ușa se deschise. Femeia care apăru în prag avea vreo 30 și ceva de ani, slabă, cu părul șaten strâns într-un coc improvizat. Purta o bluză de bumbac decolorată și o pereche de blugi peticiți la genunchi. Avea ochi întunecați, adânci, care îl priveau cu un amestec de surprindere și teamă. În spatele ei, Andrei văzut 3 copii. Un băiat de vreo 10 ani, serios, observând totul în tăcere. O fetiță de vreo 7, ținând de mână un băiețel mic care se văita încet, ascunzându-și fața în fusta mamei. "Pot să vă ajut?" întrebă femeia, și era o anume fermitate în vocea ei, chiar dacă îi tremura puțin. "Aceasta este casa mea," spuse Andrei.
Încercă să pară calm, dar fraza îi ieși aspră. Cine sunteți dumneavoastră? Femeia clipi, confuză. Cum adică casa dumneavoastră? Această proprietate aparține familiei mele, repetă el încet. Întotdeauna a aparținut. Cine v-a autorizat să stați aici? Ea făcu un pas înapoi, trăgând instinctiv copiii mai aproape. Băiatul mai mare se încruntă, suspicios. Fetița strânse mai tare mâna frățiorului. Eu plătesc chirie, spuse femeia, mai tare acum. Am contract, semnat, cu semnătură legalizată la notar, totul în regulă. Andrei simți sângele cum îi urcă la cap. Contract? Ce contract? Eu nu am autorizat niciodată nicio chirie. Femeia se întoarse, nervoasă, și lua o servietă veche de plastic care stătea pe o măsuță lângă ușă. O deschise, scoase o hârtie șifonată, i-o întinse. Aici. Totul este aici. Andrei luă documentul. Era simplu, dactilografiat, cu greșeli de tastare corectate manual. Dar era semnat. Recunoscu imediat semnătura. Dragoș Munteanu, procurator al companiei, partener, om în care avusese încredere de la vârsta de 20 de ani. Mâinile îi tremurară. Andrei citi contractul de 3 ori, în tăcere, simțind cum îi se strânge gâtul. Documentul era prea simplu pentru a fi fals și prea real pentru a fi ignorat. Avea dată, valoare chiriei, identificarea părților, semnătură legalizată la notar și semnătura lui Dragoș clară, inconfundabilă. Cunoștea acel scris înclinat, felul în care partenerul desena deul cu o curbă exagerată. Femeia îl privea din pragul ușii, cu brațele încrucișate, protejând copiii cu trupul ei. Băiatul cel mare se îndepărtase puțin, privindu-l încă pe Andrei cu neîncrederea aceea specifică. Celor care au învățat deja că adulții necunoscuți rareori aduc vești bune. Fata îi ținea strâns mâna fratelui mai mic, iar băiețelul încetase să mai plângă, dar se ascundea încă în spatele ei. Când ați semnat asta?" a întrebat Andrei, returnându-i hârtia. Acum 4 luni," a răspuns ea, luând înapoi documentul și punându-l cu grijă în dosar. Plătesc la timp, întotdeauna în a 5-a zi lucrătoare a lunii. Niciodată n-am întârziat." Andrei și-a trecut mâna peste față. 4 luni. 4 luni în care casa tatălui său era ocupată și el nu știa nimic. 4 luni în care Dragoș a folosit o proprietate care nu-i aparținea pentru a face o înțelegere despre care Andrei nu auzise niciodată. Cum ați găsit acest loc?" a întrebat el, încercând să-și mențină vocea neutră. Femeia a ezitat. Printr-un agent imobiliar, un om de încredere, a zis el. A spus că proprietarul era în străinătate și dorea pe cineva să aibă grijă de casă, cineva de familie, care să nu-i creeze probleme. Și ați crezut. Eram disperată, a spus ea, iar pentru prima dată vocea i-a tremurat. Aveam 3 copii, tocmai îmi pierdusem casa în care locuiam. Nu aveam altă opțiune. Andrei s-a uitat din nou la copii. Păreau curați, bine îngrijiți, dar era ceva în ochii lor pe care îl recunoștea. Oboseală, prudență, teama tăcută de a pierde totul din nou. Mai văzuse asta înainte, la angajați concediați, la furnizori falimentați, la oameni care se luptau doar să se mențină pe picioare. Cum vă numiți?" a întrebat el mai blând acum. Elena, a răspuns ea. Elena Popescu. Și ei? A arătat spre copii. Mihai, Ioana și Petru? A spus Elena, atingând ușor capul fiecăruia în timp ce le rostea numele. Copiii mei. Andrei a dat din cap. A rămas acolo fără să știe exact ce să facă. O parte din el voia să intre în casă, să ia un telefon și să-l sune pe Dragoș imediat, să-i ceară explicații, să-l amenințe cu procese. Dar o altă parte privea acei copii și își dădea seama că ai expulza acum, fără să înțeleagă ce se întâmplă, ar însemna doar să mai arunce o familie în stradă. Nu vă voi expulza azi, a spus el în cele din urmă, dar trebuie să rezolv asta. Trebuie să știu ce se întâmplă. Elena părea să se relaxeze puțin, dar își păstra încă garda sus. Și dacă veți descoperi că acest contract nu valorează nimic, atunci vom vorbi din nou, a răspuns Andrei, dar cu calm, cu respect. Ea l-a studiat lung, ca și cum ar fi încercat să decidă dacă putea să aibă încredere în el. Andrei știa că nu putea promite nimic,
că situația era prea confuză, că el însuși nu înțelegea jumătate din ce se întâmpla. Dar era ceva în felul în care Elena îl privea, ceva care cerea doar o șansă să respire înainte ca pământul să se prăbușească din nou. Bine, spuse Elena în cele din urmă, dar între timp voi locui aici, cu copiii mei. Bine, repeta Andrei. Se întoarse la mașină, intră, porni motorul. Înainte de a pleca, privi pe fereastră încă o dată. Elena stătea încă în ușă, observând. Copiii se îndepărtaseră puțin, dar încă o înconjurau ca niște sateliți în jurul soarelui. Andrei îi făcu un semn, fără să știe de ce, iar ea îi răspunse cu un semn, fără să zâmbească. Pe drumul de întoarcere spre București, Andrei îl sună pe contabilul companiei. Îi ceru să verifice toate contractele semnate de Dragoș în ultimele 6 luni, mai ales cele care implicau proprietăți sau garanții personale. Contabilul promise că va avea un raport gata până a doua zi. Andrei închise telefonul și rămase în tăcere tot restul drumului, ascultând zgomotul motorului și vântul intrând pe geam. Casa de la țară, care fusese întotdeauna un simbol al controlului, era acum un simbol al trădării. Și el trebuia să afle cât de departe mergea această trădare. Biroul avocatului se afla în centrul vechi al Bucureștiului, într-o clădire veche cu arhitectură interbelică, cu lifturi care scârțâiau și coridoare cu pardoseală rece. Andrei intră acolo la 9 dimineața, după o noapte nedormită, și îl găsi pe avocatul Răzvan Stoica, așezat în spatele unei mese de mahon acoperite cu hârtii îngălbenite. Avocatul avea vreo 70 de ani, părul alb pieptănat pe spate, ochelari de citit atârnați de un lănțișor la gât. Fusese avocatul tatălui lui Andrei timp de 30 de ani și continuase să se ocupe de bunurile familiei după moartea bătrânului. Andrei, spuse avocatul Stoica, ridicându-se să-l salute, de mult nu te-ai mai arătat. Am nevoie de ajutor, răspunse Andrei, așezându-se pe scaunul de piele, uzată de cealaltă parte a mesei. Avocatul Stoica se reașeză, își împreună mâinile. Te ascult. Andrei povesti totul. Vizita la casa de la țară, familia care locuia acolo, contractul semnat de Dragoș, semnătura autentificată la notariat. În timp ce vorbea, văzu expresia avocatului Stoica schimbându-se de la curiozitate la îngrijorare și, în final, la o furie reținută. Ai o copie a acestui contract?" întrebă avocatul când Andrei termină. Nu, dar Elena, femeia care locuiește acolo, are originalul. Va trebui să-l văd," spuse avocatul Stoica, luându-și notițe pe un carnețel galben. Și voi avea nevoie și de documentele casei, actul de proprietate, înregistrări, certificate, totul." Le pot obține," spuse Andrei. Mai este un lucru," spuse avocatul Stoica, scoțându-și ochelarii și ștergând lentilele cu un șervețel. Trebuie să știu dacă proprietatea este implicată în vreo garanție bancară. Ipotecă, gaj, orice de genul ăsta." Pe Andrei îl strânse stomacul. De ce? Pentru că dacă Dragoș a semnat un contract de închiriere fără autorizația dumneavoastră, s-ar putea să fi făcut și alte lucruri, spuse avocatul Stoica, punându-și ochelarii înapoi. Și dacă proprietatea a fost folosită ca garanție pentru vreun împrumut, situația devine mult mai complicată. Andrei închise ochii pentru o clipă. Se gândi la Dragoș, la felul în care partenerul său se schimbase în ultimele luni. Mai anxios, mai nerăbdător, mai obsedat de o creștere rapidă și de rezultate imediate. Se gândi la discuțiile pe care le avuseseră despre extinderea companiei, deschiderea de noi filiale, cumpărarea concurenților. Dragoș vorbea mereu despre oportunități ce nu puteau fi ratate, despre ferestre care se închideau repede, despre riscuri care meritau asumate. Cât timp va dura să aflați?" întrebă Andrei. Depinde," răspunse Răzvan Stoica. Dacă totul este în registrele publice, vreo 3 sau 4 zile. Dacă există ceva ascuns, ar putea dura săptămâni." Andrei în cuvință. Atunci începeți imediat." Încă ceva," spuse avocatul aplecându-se în față. Femeia aceasta, Elena, ați spus că are 3 copii. Știți de unde vine? De ce era disperată?" N-am întrebat," recunoscu Andrei. De ce? Fiindcă, dacă contractul este fraudulos și vreți să o evacuați, veți avea nevoie de o hotărâre judecătorească. Și dacă are o poveste care justifică protecție legală, mai ales cu copiii implicați,
Judecătorul ar putea acorda un termen lung pentru plecare. Luni de zile, poate. Andrei nu se gândise la asta. Își imaginase că, descoperind frauda, ar fi fost de ajuns să arate actele și să-i ceară să plece. Dar acum își dădea seama că situația era mai complicată. Elena nu era o simplă intrusă. Avea un contract, plătea chirie, avea grijă de casă. Și avea 3 copii care trecuseră deja prin ceva destul de rău, încât să le lase acea privire speriată în ochi. Nu vreau să alung pe nimeni, spuse Andrei, mai mult pentru sine decât pentru avocat. Vreau doar să înțeleg ce se întâmplă. Răzvan Stoica îl observă preț de o lungă clipă. Uneori a înțelege e partea cea mai grea. Andrei ieși din birou și se întoarse la companie. Dragoș era într-o ședință, așa că se duse direct la biroul contabilului. Bărbatul, slab și nervos, îi înmână un raport de 15 pagini cu toate contractele semnate de Dragoș în ultimele luni. Andrei le citi pe toate acolo, în picioare, simțind cum îi se face sângele gheață la fiecare rând. Existau contracte cu furnizori de care nu auzise niciodată, acorduri cu clienți care promiteau reduceri absurde și, în mijlocul tuturor, o mențiune la un împrumut bancar de valoare mare, garantat prin bunuri imobile ale companiei și ale asociaților. Andrei închise raportul, privi pe fereastră, văzând Bucureștiul întinzându-se gri și infinit afară, și realiză că acea casă de la țară nu era doar o proprietate invadată. Era vârful vizibil al unui iceberg despre care nici măcar nu știa că există. Dragoș ajunse la birou la mijlocul după amiezii, după ședința cu investitorii. Andrei îl aștepta în sala de ședințe, așezat la capătul mesei lungi de sticlă, cu raportul contabilului deschis în față. Când Dragoș intră, aducând cu el mirosul de cafea și țigară, Andrei nu se ridică. Doar împinse raportul spre celălalt capăt al mesei. „Ce-i asta?" a întrebat Dragoș, luând documentul fără să se așeze. „Spune-mi tu," a răspuns Andrei. Dragoș a răsfoit paginile prea repede ca să le citească cu adevărat. Apoi a lăsat raportul înapoi pe masă și a zâmbit, acel zâmbet obosit al cuiva obișnuit să dea explicații. „E muncă, Andrei, contracte, înțelegeri, lucruri pe care trebuie să le facem pentru a menține compania SC, proiecte avangardă SRL în funcțiune. Contracte pe care eu nu le-am văzut," a spus Andrei. „Înțelegeri pe care eu nu le-am semnat." „Mi-ai dat procură," a amintit Dragoș încrucișându-și brațele. „Ții minte, când ne-am extins în zona rurală, ai spus că ai încredere în mine să mă ocup de lucruri, în timp ce tu te ocupai de partea strategică." „Procura nu e o carte albă," a spus Andrei și a simțit cum îi se năsprește vocea. Mai ales când implică proprietăți personale. Dragoș a tăcut o clipă. Apoi a tras un scaun și s-a așezat încet, de parcă era prea obosit să mai stea în picioare. „Vorbești despre casa de la țară?" „Da, a fost necesar," mi-a spus Dragoș, privindu-și propriile mâini. „Aveam nevoie de garanții pentru bancă. Fără garanții, nu aveam împrumut. Fără împrumut, nu aveam cum să acoperim datoriile pe termen scurt. Ce voiai să fac? Să las compania să dea faliment?" Andrei a simțit cum îi urcă furia fierbinte și amară. „Puteai să mă consulți." „Tu călătoreai," a replicat Dragoș. „Erai prea ocupat cu acea fuziune care nu a dus nicăieri. Trebuia să rezolv repede." „Și chiria?" m-a întrebat Andrei. „De ce să pui casa la închiriat?" „Pentru a genera lichidități," a spus Dragoș, de parcă era evident. „O casă nefolosită nu servește la nimic. Cel puțin așa acoperă o parte din dobânzile împrumutului." Andrei a respirat adânc, încercând să-și păstreze calmul. „Și ai considerat corect să faci asta fără să mă anunți?" Dragoș s-a aplecat înainte, sprijinindu-și coatele pe masă. „Andrei, am făcut ce trebuia făcut. Dacă nu ai încredere în mine, atunci trebuie să regândim această societate." Amenințarea a rămas în aer, grea. Andrei s-a uitat la partenerul său, la omul cu care începuse compania acum 10 ani, și a realizat că nu-l mai recunoștea. Dragoș fusese întotdeauna ambițios, întotdeauna vrând să crească rapid, dar nu fusese niciodată necinstit. Acum însă era ceva diferit în ochii lui, ceva disperat. „Cât datorezi?" a întrebat Andrei, încet. Dragoș a clipit. „Ce?" „Personal. Cât datorezi?" Partenerul și-a mutat privirea. „Asta nu are nicio legătură."
Are totul de-a face, a insistat Andrei. Ai folosit casa mea ca garanție. Am dreptul să știu de ce. Dragoș a rămas tăcut mult timp, apoi a oftat, trecându-și mâna prin păr. Vreo 200.000, poate puțin mai mult. 200.000 de lei, a repetat Andrei, incredul. Era să fie temporar, a spus Dragoș, repede. Mizasem pe o afacere care părea sigură, dar a mers prost, așa că a trebuit să acopăr, iar singura modalitate a fost să folosesc compania. Andrei a simțit greață. Ai amestecat datoriile tale personale cu cele ale companiei. Am făcut ce trebuia ca să supraviețuiesc, a răspuns Dragoș, iar acum era furie și în vocea lui. Crezi că e ușor? Crezi că îmi place să fac asta? Încerc să salvez totul, Andrei, totul. Compania, viața mea, moștenirea ta. Și tu stai aici să mă judeci de parcă aș fi un criminal. Ești, a spus Andrei, zrece. Ai folosit bunuri care nu ți aparțin. Ai făcut contracte fără autorizație. Ai adus o familie întreagă să locuiască în casa tatălui meu, fără știrea mea. Dragoș s-a ridicat, împingând scaunul înapoi cu putere. Atunci dă-mă în judecată. Du-te, dă-mă în judecată. Dar fără mine, compania se duce la fund în 3 luni. Și atunci pierzi tot. Casa, compania, totul. Andrei a rămas așezat, privindu-și partenerul. Și a realizat că Dragoș avea dreptate, cel puțin în parte. Dacă rupea acum legăturile, dacă îl dădea în judecată, dacă expunea totul public, compania nu ar supraviețui. Clienții ar fugi, furnizorii ar tăia creditul, banca ar executa datoriile. Totul s-ar prăbuși. Dar să rămână tăcut însemna să fie complice. Însemna să accepte ca Dragoș să continue să facă ce vrea, să folosească ce vrea, să riște ce vrea. Mă voi gândi, a spus Andrei în cele din urmă. Dar între timp nu mai semnez nimic fără aprobarea mea, nimic. Dragoș a încuviințat, încordat. Apoi a ieșit din cameră trântind ușa. Andrei a rămas singur, privind raportul. Și s-a gândit la Elena, la copii, la casa de la țară. S-a gândit la tatăl său, la tot ce construise. Și a simțit că pierde controlul asupra a tot. Andrei s-a întors la casa de la țară sâmbăta următoare. De data aceasta a anunțat dinainte. A sunat la numărul pe care Elena îl lăsase și a spus că trebuie să vorbească personal. Ea a ezitat, dar a fost de acord. Când a ajuns era mijlocul după amiezii și soarele era sus, lăsând totul foarte clar, fără umbre unde să se ascundă. Elena l aștepta pe verandă, așezată pe un scaun de plastic alb. Copiii se jucau în curte, puțin mai departe, dar atenți. Mihai îl împingea pe frățiorul său într-un leagăn improvizat legat de un prun. Ioana desena ceva în pământ cu o crenguță. Când Andrei a coborât din mașină, ei s-au oprit și l-au privit. Mulțumesc că ai venit, a spus Elena ridicându-se. Mulțumesc că mă primești, a răspuns Andrei. Au rămas în picioare un moment, fără să știe exact cum să înceapă. Apoi Elena a arătat spre celălalt scaun de plastic. Vrei să te așezi? Andrei s-a așezat. Scaunul a scârțâit sub greutatea lui, dar a rezistat. Elena s-a așezat și ea din nou, împreunându-și mâinile în poală. Am descoperit câteva lucruri, a spus Andrei privind spre curte. Despre contract, despre cine a semnat. Elena a așteptat tăcută. Omul care a semnat este partenerul meu, a continuat Andrei. A folosit casa ca garanție pentru un împrumut, fără să mă consulte, și apoi a închiriat-o, tot fără să mă consulte. Deci contractul nu e valabil? A întrebat Elena și era teamă în vocea ei. Legal, încă nu știu, a recunoscut Andrei. Aștept ca avocatul să-mi dea un răspuns. Dar moral, el nu avea dreptul să facă asta. Elena a respirat adânc. Și acum? Acum trebuie să înțeleg mai bine situația, a spus Andrei, întorcându-se să o privească. Ai spus că erai disperată când ai închiriat locul acesta. Poți să-mi spui de ce? Elena s-a uitat la copii, de parcă verifica dacă erau suficient de departe ca să nu audă. Apoi s-a uitat înapoi la Andrei. Soțul meu a murit acum 1 an, a spus ea încet. Accident de muncă. Era muncitor pe un șantier, a căzut de pe o schelă. Compania a spus că nu avea nicio responsabilitate, că el nu folosea echipament de siguranță, dar el folosea. Am văzut fotografia în raportul poliției. Folosea. Andrei a simțit o strângere în piept. Am încercat să-l dau în judecată, a continuat Elena, dar avocatul de la sindicat care m-a ajutat a fost slab. S-au dezinteresat. Nu știu, procesul a stagnat
Și între timp facturile s-au adunat. Mi-am pierdut locul de muncă pentru că trebuia să am grijă de copii. Am folosit toate economiile. Și când s-au terminat, a venit evacuarea. Evacuarea? Din casa în care locuiam, a explicat ea. Era închiriată. 3 luni de întârziere, iar proprietarul a mers în instanță. Executorul judecătoresc a venit cu ordinul și mi-a dat 15 zile să plec. Andrei își imagina scena. Elena cu 3 copii, fără bani, fără unde să meargă. Și atunci a apărut agentul imobiliar Bogdan? A întrebat el. Elena a aprobat. Într-o biserică. Eram acolo cerând ajutor preotului, iar agentul a auzit. A spus că știe un loc ieftin, izolat, perfect pentru o familie mică. Am venit să văd, mi-a plăcut, am semnat în aceeași zi. Și ați plătit cât? 800 de lei românești pe lună, a spus Elena, plus apă și lumină. Andrei a făcut calculele mental, era mai puțin de 1/3 din valoarea de piață. Dragoș Munteanu închiriase ieftin intenționat, probabil ca să finalizeze rapid, fără să atragă atenția. Știați că această casă avea un proprietar? A întrebat Andrei. Știam că are, a răspuns Elena. Agentul a spus. A zis că proprietarul locuia în străinătate și dorea pe cineva de încredere să aibă grijă de loc, de aceea prețul mic. Andrei a aprobat, în tăcere. Nu era exact o minciună, dar era departe de a fi adevărul. Pot să vă pun o întrebare? A spus Elena, ezitantă. Sigur. Mă veți da afară de aici? Andrei a privit-o. A văzut oboseala din ochi, tensiunea din umeri, felul în care mâinile îi erau încleștate în poală, de parcă se ținea cu putere să nu se prăbușească, și s-a uitat la copiii din curte, la Mihai împingându-l pe fratele său în leagăn, la Ioana desenând în pământ, la Petru râzând de ceva ce doar el înțelegea. Nu știu, a răspuns el, sincer. Încă încerc să înțeleg ce să fac. Elena a aprobat încet. În regulă, înțeleg, doar să mă anunțați din timp dacă mă veți da afară, ca să am timp să caut un alt loc. Voi anunța, a promis Andrei. Au rămas acolo, așezați, în tăcere, preț de câteva minute, ascultând sunetele câmpului, păsări cântând în copaci, vântul mișcând frunzele, copiii vorbind în șoaptă între ei. Era pace, un gen de pace pe care Andrei nu o mai simțise de multă vreme. Când s-a ridicat să plece, Elena l-a însoțit până la mașină. Mulțumesc că ai vorbit cu mine, a spus ea. Sunt oameni care nu vorbesc, doar varsă totul peste tine. Eu nu sunt genul ăsta de om, a zis Andrei. Știu, s-a răspuns Elena. Și pentru prima dată ea a zâmbit. A fost un zâmbet mic, obosit, dar autentic. Andrei s-a întors în București cu capul plin. S-a gândit la Dragoș, la trădare, la datorie. S-a gândit la Elena, la copii, la disperarea tăcută. Și s-a gândit la tatăl său, la tot ce îl învățase despre responsabilitate, despre a avea grijă de oameni, despre a face ceea ce este corect chiar și atunci când costă mult. Trebuia să ia o decizie. Dar încă nu știa care. Luni, avocatul Stoica l-a sunat. Avea vești și niciuna nu era bună. Andrei a mers la biroul avocatului imediat după prânz, găsindu-l pe om înconjurat de hârtii împrăștiate pe masă. Ia loc, a spus avocatul Stoica, fără preambul. Andrei s-a așezat. Casa este ipotecată, a început avocatul, împingând un document peste masă. Dragoș a folosit-o ca garanție pentru un împrumut de 350.000 de lei. Banca a acceptat pentru că evaluarea proprietății era la 600.000 de lei. Andrei a luat documentul. Era un contract de împrumut bancar semnat acum 3 luni. Casa de la țară apărea listată ca bun imobiliar în garanție ipotecară. Și acolo era semnătura lui Dragoș, chiar sub identificarea lui Andrei ca proprietar. Mi-a falsificat semnătura? A întrebat Andrei. Nu, a răspuns avocatul Stoica. A folosit procura pe care i-ai dat-o. Tehnic avea puterea să facă asta. Andrei a simțit cum furia îi fierbe în vene. Dar fără să mă consulte? Procura nu cere consultare prealabilă, a explicat avocatul. Cere doar ca procurorul să acționeze în numele reprezentatului. Și asta a făcut. Asta e absurd. E legal, a corectat avocatul Stoica. Absurd, poate, dar legal. Andrei a aruncat documentul înapoi pe masă. Și împrumutul, unde sunt banii?
O parte a fost folosită pentru a plăti datoriile companiei, a spus avocatul Stoica. O altă parte a dispărut în investiții care nu au mers bine. Există un raport aici de la contabil care detaliază totul. Andrei a luat raportul. Erau foi de calcul de neînțeles, pline de numere și coduri. Dar concluzia era clară. Din cei 350.000 de lei împrumutați, doar 40.000 mai erau în casă. Restul fusese ars în operațiuni nebunești pe care Dragoș le făcuse singur. Și chiria casei? A întrebat Andrei. Banii pe care Elena îi plătește, unde se duc? În contul companiei, a răspuns avocatul Stoica. Dragoș a creat o rubrică numită Venituri patrimoniale și pune chiria acolo. Apoi o folosește pentru a plăti cheltuielile curente. Folosește chiria casei mele pentru a-și plăti propriile cheltuieli, a rezumat Andrei, neîncrezător. Din punct de vedere tehnic, de la compania voastră, avocatul corectă din nou. Dar da, practic asta. Andrei își închise ochii. Respiră adânc de 3 ori. Apoi deschise ochii și îl privi pe Stoica. Ce fac? Ai 3 opțiuni, spuse avocatul ridicând 3 degete. Prima, rupi cu Dragoș, revochi procura, preiei controlul total al SC, proiecte avangardă SRL și încerci să renegociezi datoriile singur. Risc? Compania poate falimenta în acest proces. A doua opțiune? Continui ca acum, îl menții pe Dragoș partener, dar ceri control asupra a tot ce semnează. Risc? Devii complice la tot ce a făcut greșit. Și a treia? Îi vinzi partea ta din companie și pleci, spuse Stoica. Iei banii, stingi ipoteca casei și o iei de la capăt altundeva. Andrei rămase tăcut, procesând. Niciuna dintre opțiuni nu era bună. Toate implicau riscuri. Toate însemnau să pierzi ceva. Și Elena? Întrebă el. Ce se întâmplă cu ea? Stoica oftă. Depinde ce alegi. Dacă rupi cu Dragoș și preiei compania, poți menține contractul de închiriere cu ea sau nu. Dacă continui cu Dragoș, el probabil va dori să vândă casa pentru a stinge datoria la bancă. Și dacă îți vinzi partea și pleci, cine cumpără va decide. Și dacă vreau să o protejez, atunci ai nevoie de un acord formal, spuse avocatul. Un contract nou semnat de tine, care să-i garanteze că poate rămâne. Dar chiar și așa, dacă casa este executată silit de bancă, contractul nu mai valorează nimic. Andrei își sprijini capul în mâini. Se simțea ca și cum s-ar scufunda în nisipuri mișcătoare. Fiecare mișcare pe care o făcea, fiecare decizie pe care o cântărea, doar îl trăgea mai adânc. Mai e ceva, spuse Stoica, ezitant. Ce? Dragoș negociază vânzarea casei, Hațin, avocatul, dezvălui. Am găsit un e-mail de la el cu un agent imobiliar rural. Vrea să o vândă unui investitor care construiește un resort în zona rurală a Prahovei. Andrei ridică brusc capul. Cum ai descoperit asta? Contabilul Cătălin mi-a transmis, explică Stoica. S-a îngrijorat când a văzut mișcarea și a crezut că ar trebui să știi. Dragoș știe că eu știu? Încă nu. Andrei se ridică. Merse la fereastră privind strada din centrul vechi de jos. Mașini treceau încet, oameni mergeau pe trotuare, totul continua normal, în timp ce lumea lui se prăbușea. Trebuie să merg acolo, spuse el privind încă afară. La casă? Da. Trebuie să o anunț pe Elena. Are dreptul să știe. Stoica în cuvință. Ai dreptate, dar ai grijă. Dacă Dragoș află că sabotezi vânzarea, poate face ceva drastic. A făcut deja, răspunse Andrei întorcându-se, și acum e rândul meu să acționez. Ieși din birou și se îndreptă direct spre mașină. O sună pe Elena pe drum, spunându-i că trebuie să vorbească urgent. Ea răspunse speriată, dar acceptă să-l aștepte. Andrei a condus repede, periculos de repede, simțind adrenalina cum îi curge prin vene. Trebuia să ajungă înainte să fie prea târziu, înainte ca Dragoș să vândă casa, înainte ca Elena să piardă totul din nou și înainte ca el însuși să piardă ultima șansă de a face lucrul corect. Când Andrei a ajuns la casa de la țară, era aproape seară. Cerul era pictat în nuanțe de portocaliu și violet, iar primele stele începeau să apară. Elena îl aștepta pe Prispa, cu copiii deja adunați înăuntru. El a coborât din mașină și a mers până la ea, simțind greutatea conversației pe care urma să o aibă. S-a întâmplat ceva?" a întrebat Elena, văzându-i expresia.
Trebuie să îți spun tot adevărul, a zis Andrei. S-au așezat pe scaunele de plastic. Andrei a povestit totul. Ipoteca, împrumutul, investițiile eșuate ale lui Dragoș și, în cele din urmă, încercarea de a vinde casa unui investitor. Elena a ascultat totul în tăcere, fața ei devenind din ce în ce mai palidă. Deci o să pierd locul ăsta, a spus ea când el a terminat. Nu era o întrebare, era o constatare. Nu neapărat, a răspuns Andrei. Încă încerc să găsesc o soluție. Ce soluție? A întrebat Elena și în vocea ei era amărăciune. Tu însuți ai spus că e casa ipotecată. Dacă banca execută, plec. Dacă investitorul cumpără, plec. Oricum ar fi, eu pierd. S-ar putea să existe o altă cale, a insistat Andrei. Investighez. Elena a râs, fără umor. Tu ești bogat. Pentru tine e ușor să vorbești despre o altă cale. Dar pentru mine, eu nu am unde să mă duc, nu am bani pentru altă chirie, nu am nimic. Andrei a simțit cuvintele ca un pumn. Avea dreptate. Pentru el casa aceea era moștenire, memorie, patrimoniu. Pentru ea era supraviețuire. Dă-mi timp, a rugat el. Doar câteva zile. Lasă-mă să văd ce pot face. Elena l-a privit îndelung. Apoi a încuvințat, obosită. Bine, câteva zile. Andrei s-a întors în București în aceeași noapte, conducând în întuneric, gândind. Avea nevoie de un plan. Avea nevoie de ceva care să salveze casa, să o salveze pe Elena și în același timp să rezolve situația cu Dragoș fără să distrugă totul în proces. Dar, la jumătatea drumului, în timp ce radioul cânta încet și farurile tăiau întunericul, o idee a început să prindă contur. Era riscantă. Era complicată. Dar poate era singura șansă. A doua zi, Andrei a stabilit o întâlnire cu Dragoș. De data aceasta, el a ales locul. O cafenea discretă din centrul vechi, departe de sediul companiei, departe de ochii curioși. Dragoș a sosit suspicios, dar s-a așezat. Ce vrei?" a întrebat partenerul fără ocolișuri. Vreau să facem o înțelegere," a răspuns Andrei. Dragoș a micșorat ochii. Ce fel de înțelegere? Vrei să vinzi casa de la țară pentru a-ți achita datoriile, a spus Andrei. Știu asta, știu că negociezi cu un investitor. Dragoș a încordat, dar nu a negat. Îți ofer o altă opțiune, continuă Andrei. Îți cumpăr partea din companie. Tu ești curat, fără procese, fără scandaluri. Și eu rămân cu totul, inclusiv cu datoriile. Pentru cât? Întrebă Dragoș, neîncrezător. Valoarea de piață, răspunse Andrei. Minus valoarea datoriilor pe care le-ai creat fără autorizație. Voi trimite un contabil să evalueze și să-ți dea un număr corect. Dragoș se gândi. Dar casa rămâne la mine, spuse Andrei. Nu se vinde. Și dacă refuz, atunci îți revoc procura, expun tot ce ai făcut și te dau în judecată pentru abuz de încredere, răspunse Andrei, calm. Îți pierzi reputația, pierzi clienții și probabil ajungi falit și dat în judecată. Dragoș deveni palid. Mă șantajezi. Îți ofer o ieșire demnă, corectă, Andrei. Tu alegi. Partenerul rămase tăcut mult timp, apoi oftă, trecându-și mâna peste față. Cât timp am să mă decid? 2 zile, răspunse Andrei. După asta, oferta iese din discuție. Dragoș în cuvință se ridică și plecă, fără să mai spună nimic. Andrei rămase așezat, bând cafeaua rece, simțind greutatea deciziei pe care tocmai o luase. Dacă Dragoș accepta, el rămânea singur cu o companie îndatorată și o casă ipotecată, dar cel puțin avea controlul. Putea încerca să repare lucrurile. Dacă Dragoș refuza, totul s-ar fi dus de râpă. În seara următoare, Dragoș sună. Accept, spuse el fără emoție. Trimite contractul. Andrei închise telefonul și rămase nemișcat, privindu-l. Reușise, îl scosese pe Dragoș din joc, dar acum venea partea cea mai grea, să salveze compania, să salveze casa și să descopere o cale de a o proteja pe Elena, fără să se ruineze în acest proces. Și pentru asta avea nevoie de un miracol, sau de ceva foarte asemănător. Zilele următoare au fost un vârtej de întâlniri, documente și negocieri tensionate. Andrei a lucrat cu 3 avocați diferiți pentru a structura achiziția părții lui Dragoș, asigurându-se că totul era înregistrat, legal și irevocabil.
Partenerul a semnat totul fără să citească bine, nerăbdător să ia banii și să dispară. Și când în sfârșit a părăsit compania, ducând cu el o valiză plină de hârtii și amărăciune, Andrei a simțit un amestec de alinare și spaimă. Acum totul era al lui, compania, datoriile, responsabilitatea. Și casa de la țară, încă prinsă în ipoteca băncii. Avocatul Răzvan Stoica îl avertizase, chiar și fără Dragoș, datoria persista. Și dacă Andrei nu plătea, banca ar fi executat garanția. Casa ar fi fost scoasă la licitație. Elena și copiii ar fi fost evacuați. Și totul ar fi fost în zadar. Andrei a petrecut o săptămână întreagă încercând să renegocieze cu banca. A propus termene mai lungi, dobânzi mai mici, orice i-ar fi dat timp companiei să-și revină și să genereze suficiente lichidități pentru a achita datoria. Dar managerii erau inflexibili, doreau garanții solide sau doreau să execute. Atunci avocatul Răzvan Stoica a sunat din nou. Trebuie să vii aici, acum. Andrei a mers. L-a găsit pe avocat cu o grămadă de documente vechi împrăștiate pe masă, unele atât de vechi încât hârtia era îngălbenită și fragilă. Ce e asta?" a întrebat Andrei. Dosarele tatălui tău," a răspuns Stoica. Am petrecut ultimele zile răscolind tot ce a lăsat el legat de casa de la țară și am găsit ceva interesant. El a împins un document peste masă. Era un act adițional, înregistrat acum 25 de ani. Andrei l-a luat, a citit antetul, apoi a citit din nou pentru că nu i-a venit să creadă prima dată. Drept de uzufruct viager, a repetat el, neîncrezător. Pentru familia îngrijitorului, a confirmat Stoica. Tatăl tău a înregistrat asta pe când îngrijitorul era încă în viață. Scria că, dacă bărbatul murea lăsând văduvă și copii fără mijloace financiare, ei aveau dreptul să locuiască pe proprietate cât timp aveau nevoie. Andrei s-a uitat la numele din document. Ion Popescu. A simțit cum îi îngheață sângele. Stai, a spus el, încet. Ion Popescu, acesta este numele. Al soțului Elenei, a completat Stoica. Am verificat. Este aceeași persoană. Andrei a rămas în tăcere, procesând informația. Tatăl garantase protecție pentru familia îngrijitorului. Și Elena, fără să știe, era exact persoana pe care o proteja acea clauză. Asta schimbă ceva? A întrebat Andrei. Schimbă totul, a răspuns Stoica. Ipoteca pe care a făcut-o Dragoș poate fi contestată. Pentru că a folosit un bun care avea o restricție de folosință, o restricție care limitează tocmai posibilitatea de vânzare sau executare silită atunci când o familie dependentă locuiește acolo. Banca nu știa asta? Probabil că nu, a spus avocatul. Clauza era înregistrată la notariat, dar într-un anexă veche pe care nimeni nu o mai consultă. Nici Dragoș nu știa sau nu i-a păsat. Andrei a simțit speranță pentru prima dată în săptămâni. Deci putem anula ipoteca. Putem încerca, a răspuns Stoica precaut. Nu este garantat, dar avem argumente puternice. Și dacă vom convinge banca că executarea silită a casei va genera un proces lung și complicat, ei ar putea accepta să renegocieze. Și Elena? A întrebat Andrei. Știe asta? Nu, a spus Stoica. Am crezut că e mai bine să-i spui personal. Andrei a luat documentul, l-a păstrat cu grijă și a plecat. A mers direct la casa de la țară, conducând repede, simțind cum îi accelerează inima. Când a ajuns, Elena era în curte, întinzând rufe pe sârmă. Copiii se jucau lângă gard. Ea a văzut mașina și s-a oprit, ținând un cearșaf ud în mâini. Andrei? A strigat ea venind spre el. Ce s-a întâmplat? Trebuie să te întreb ceva, a spus el coborând din mașină. Soțul tău, Ion, unde lucra înainte de accident? Elena s-a încruntat, confuză. Pe la diverse șantiere, de ce? Și înainte de șantiere, când erați mai tineri, s-a gândit. A lucrat la o fermă pentru o vreme, acum vreo 10-15 ani. Era îngrijitor, avea grijă de loc. De ce mă întrebi asta? Andrei scoase documentul din buzunar, îl întinse. Pentru că soțul dumneavoastră a lucrat pentru tatăl meu și tatăl meu a înregistrat asta. Elena luă hârtia, citi încet. Când termină, se uită la Andrei cu ochii mari. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dumneavoastră și copiii dumneavoastră aveți dreptul să locuiți aici, explică Andrei. Nu printr-un contract de închiriere, ci printr-un drept legal.
Garantat de tatăl meu acum 25 de ani. Elena lăsă cearșaful să cadă pe jos. Își duse mâna la gură începând să tremure. Nu se poate. Asta nu poate fi adevărat. Ba da, spuse Andrei, blând. Este adevărat. Ea se prăbuși, picioarele o lăsară și căzu în genunchi pe iarbă, plângând în hohote. Andrei se așeză în genunchi lângă ea, neștiind ce să facă, doar stând acolo în timp ce ea plângea. Copiii veniră în fugă. Mihai ajunse primul, privind de la Andrei la mama sa. Ce i-ai făcut?" întrebă el acuzator. Nimic," răspunse Andrei, ridicând mâinile. Tocmai i-am dat o veste bună." Ioana și Petru veniră și ei, îmbrățișând-o pe mama lor. Elena îi trase lângă ea plângând încă, dar acum zâmbind în același timp. Totul e bine," le spuse ea. Totul e bine. Putem să rămânem aici." Andrei se dădu înapoi făcând loc. Rămase în picioare, văzând acea familie îmbrățișându-se și simți ceva ciudat în piept. Nu era doar ușurare, era mai mult decât atât. Era satisfacție. Era sentimentul că făcuse lucrul corect, chiar și atunci când părea imposibil. Mai târziu, când Elena se liniști și copiii se întoarseră la joacă, ea și Andrei conversară așezați pe verandă. Nu știu cum să vă mulțumesc," spuse ea, ștergându-și ochii roșii. Nu trebuie," răspunse Andrei. Tatăl meu a fost cel care a făcut asta. Eu doar am descoperit." Dar ați fi putut ascunde," arătă Elena. Ați fi putut lăsa așa și să mă evacuați oricând ați fi vrut." Nu," spuse Andrei privind spre orizont. N-aș face niciodată asta." Rămaseră în tăcere pentru o vreme. Apoi Elena întrebă. Și acum ce se întâmplă?" Acum o să mă lupt cu banca," răspunse Andrei. O să arăt acest document, o să argumentez că ipoteca a fost făcută neregulat și o să încerc să rezolv asta fără ca dumneavoastră să pierdeți casa." Și dacă nu merge, o să meargă," i-a spuse Andrei, cu mai multă încredere decât simțea de fapt. O să meargă." Elena zâmbi, timid, dar sincer. Sunteți o persoană bună, Andrei." El nu știu ce să răspundă. Doar în cuviință se ridică și plecă, ducând cu el speranța că poate, doar poate, lucrurile începeau în sfârșit să se rezolve. Procesul împotriva băncii a durat 3 săptămâni. Au fost 3 săptămâni de drumuri înainte și înapoi, de întâlniri tensionate, de avocați discutând clauze și precedente. Andrei stătea în săli reci și impersonale, ascultând termeni tehnici pe care abia îi înțelegea, având încredere în avocatul Răzvan Stoica să-l ghideze prin birocrație. Argumentul era simplu. Ipotecarea fusese făcută pe un bun care avea o restricție de uzufruct viajer, înregistrată la oficiul de cadastru. Dragoș, acționând ca procurator, nu informase banca despre această restricție. Prin urmare, contractul de garanție era neregulat și putea fi anulat. Banca a rezistat la început. A argumentat că clauza era prea veche, că nu fusese menționată în documentele prezentate, că Dragoș acționase cu bună credință. Dar când avocatul Stoica a prezentat jurisprudență, arătând cazuri similare unde băncile pierduseră în executări silite pentru ignorarea drepturilor de locuință, atitudinea s-a schimbat. Directorul de bancă, Adrian, a acceptat să se întâlnească personal cu Andrei. A fost o discuție tensionată, plină de pauze lungi și priviri calculate. În cele din urmă, banca a propus o înțelegere. Menținea împrumutul, dar retrăgea casa de la țară ca garanție, înlocuind-o cu alte bunuri ale companiei. În schimb, Andrei ar fi trebuit să plătească o taxă suplimentară de dobândă și să accepte un termen mai lung de rambursare. Nu era perfect. Însemna mai multă datorie, mai mult timp prins în acel angajament, dar însemna și că casa era salvată. Elena și copiii puteau rămâne. Andrei a semnat. Când a ieșit din bancă, a sunat-o pe Elena. Am reușit, a spus el, imediat ce ea a răspuns. S-a lăsat tăcerea la celălalt capăt al firului. Apoi ea a spus în șoaptă, serios? Serios, casa nu mai este în garanție, puteți rămâne. Elena a plâns din nou. Andrei i-a auzit suspinele la telefon, amestecate cu râsete. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Cu plăcere, a răspuns el zâmbind, fără să-și dea seama. Acum ai grijă de locul ăla, bine? Voi avea grijă, a promis ea. Pentru totdeauna. În lunile următoare, Andrei a reorganizat compania. A fost o muncă asiduă, uneori dureroasă. A trebuit să concedieze oameni, să taie cheltuieli, să renegocieze contracte.
dar încetul cu încetul cifrele au început să se îmbunătățească. Datoria încă exista, dar era sub control. Și pentru prima dată în mult timp a reușit să doarmă o noapte întreagă, fără să se trezească gândindu-se la facturi. Casa de la țară a devenit parte din rutina lui. A început să o viziteze în fiecare weekend, nu mai ca un proprietar distant, ci ca cineva care făcea parte din acel spațiu. Elena și copiii îl primeau cu o naturalețe crescândă. Mihai a încetat să-l privească cu neîncredere și a început să-i ceară ajutorul la lecțiile de matematică. Ioana îl întreba despre facultate, despre profesii, despre lumea de dincolo de acel drum de pământ. Iar Petru, micuțul, într-o zi a alergat la el și l-a numit unchiul Andrei fără să se gândească de 2 ori. A fost un moment ciudat. Andrei nu fusese niciodată unchiul nimănui. Nu fusese niciodată numit așa. Dar când a auzit acea voce ascuțită spunând unchiule, a simțit ceva așezându-se în el, de parcă o piesă care fusese în afara locului își găsise în sfârșit potrivirea. Elena se schimbase și ea. Continua să muncească din greu, având grijă de casă și de copii, dar acum plutea o ușurință în ființa ei. Un zâmbet mai ușor, umerii mai puțin încordați. Și uneori, când Andrei sosea, îi pregătea și lui prânzul, mâncare simplă, orez, fasole, pui la cuptor, dar gătită cu grijă, servită cu afecțiune. Tu nu trebuie să faci asta, îi spuse el odată. Știu, răspunse ea, dar vreau. Nu vorbeau prea mult despre trecut, despre Dragoș, despre datorii, despre tot ce se întâmplase. Era ca și cum un acord tacit fusese încheiat, să privească înainte, nu înapoi. Într-o zi, Andrei repara gardul din spate când Mihai a apărut lângă el. Pot să ajut?" întrebă băiatul. Desigur," răspunse Andrei, întinzându-i un ciocan. Au lucrat împreună în tăcere o vreme. Apoi Mihai întrebă, L-ai cunoscut pe tatăl meu?" Andrei încetă să mai bată cu ciocanul. Se uită la băiat. Nu, dar tatăl meu l-a cunoscut și, din câte știu, era un om bun." Mihai în cuviință, pensativ. Aproape că nu mi-amintesc de el. Îmi amintesc doar că era înalt și că râdea mult. Cred că ai moștenit asta de la el," spuse Andrei, pentru că și tu ești înalt și când râzi, râzi cu adevărat. Mihai zâmbi, un zâmbet mic, dar autentic. Apoi se întoarse să bată iar în gard, iar Andrei reluă și el lucrul și amândoi au muncit până când soarele începu să coboare. În acea seară, înainte de a se întoarce la București, Elena îl chemă pe verandă. Voiam să-ți arăt ceva, îi spuse ea. Îl duse în spatele casei. Acolo, într-un colț care înainte fusese doar buruieni, plantase o grădină de legume. Roșii, salată verde, ceapă verde, toate organizate în rânduri îngrijite. Am învățat de la mama ta, explică Elena. Am găsit niște cărți vechi de ale ei în biblioteca casei. Aveau notițe despre cum să plantezi. Andrei privi cărțile pe care îi le arăta. Recunoscu scrisul mamei sale, mic și îngrijit. Simți un nod în gât. I-ar fi plăcut să știe că cineva le folosește, spuse el, încet. Sper că da, răspunse Elena. Au rămas amândoi acolo, privind grădina. Și Andrei realiză că acea casă de la țară nu mai era doar o moștenire. Era un cămin. Pentru Elena, pentru copii și, într-un mod ciudat și neașteptat, și pentru el. A fost într-o sâmbătă dimineață, la 3 luni după acordul cu banca, când Andrei primi un telefon ciudat. Era un număr necunoscut, dar a răspuns oricum. Alo? Domnule Andrei? Vocea de la celălalt capăt era masculină, formală. Aici este Marcu Ilie, de la Oficiul de Cadastru și Publicitate Imobiliară Câmpina. Vă sun pentru că a apărut o chestiune legată de proprietatea înregistrată pe numele dumneavoastră din zona rurală. Andrei simți o strângere în piept. Ce fel de chestiune? A apărut un cumpărător interesat, explică bărbatul. Acesta susține că are un contract de opțiune de cumpărare semnat de fostul procurator al proprietății, un anume Dragoș Munteanu. Andrei închise ochii. Desigur, Dragoș. Chiar și după ce plecase din companie, tot lăsase bombe armate. Acest contract este valid? Întrebă Andrei. Tehnic a fost semnat când domnul Dragoș Munteanu încă avea procura activă, răspunse Marcu Ilie. Dar cum procura a fost revocată înainte de termenul de exercitare a opțiunii,
Există o chestiune juridică de rezolvat. Cine e cumpărătorul? Un grup de investitori imobiliari, Carpați Development, vor să transforme zona într-un complex turistic. Andrei închise telefonul și îl sună imediat pe avocatul Răzvan Stoica. Avocatul ascultă totul și oftă adânc. Voi verifica, dar dacă contractul a fost semnat în timp ce procura era activă, ar putea fi dificil de anulat. Dificil sau imposibil? Dificil, repetă avocatul Stoica. Nu imposibil. Andrei a mers la casa de la țară în aceeași zi. Trebuia să o anunțe pe Elena. Când a ajuns, a găsit-o în curte, ajutându-l pe Petru să-i dea drumul la zmeu. Băiețelul râdea, alergând cu sfoara în mână, în timp ce zmeul se înălța șovăitor împotriva vântului. Andrei, Elena făcu un semn zâmbind, dar zâmbetul îi pieri când văzu expresia lui. Ce s-a întâmplat? Sael i-a povestit totul. Contractul de opțiune, investitorul, posibilitatea ca casa să fie vândută forțat. Elena ascultă în tăcere, fața ei devenind palidă. Deci chiar o să pierdem, spuse ea când el a terminat, după tot ce am făcut. Nu, spuse Andrei ferm, nu o să pierdem, îți promit. Nu poți promite asta, replică Elena, iar acum era furie. Nu controlez totul. Știu, recunosc cu Andrei, dar voi lupta, voi face tot ce trebuie. Elena îl privi îndelung, apoi dădu din cap, obosită. Sunt obosită de luptă, sunt obosită să fiu mereu pe punctul de a pierde totul. Andrei nu știu ce să zică. A rămas acolo, văzându-l pe Petru alergând cu zmeul, văzându-i pe Ioana și Mihai apărând la fereastra casei, văzând tot ceea ce devenise prețios și fragil în același timp. În zilele următoare, avocatul Stoica a lucrat fără oprire. A descoperit că contractul de opțiune avea vicii. Dragoș Munteanu promisese să vândă casa la o valoare sub piață, fără să ia în considerare clauza de drept de uzufruct viager, fără să-l consulte pe Andrei. Investitorul, la rândul său, făcuse o verificare amănunțită incompletă, due diligence, bazându-se doar pe cuvântul lui Dragoș. Putem contesta, spuse avocatul Stoica într-o întâlnire tensionată, dar va fi în instanță și ar putea dura. Cât timp? Luni, poate ani. Andrei își trecu mâna peste față. Și între timp? Între timp, investitorul poate cere o ordonanță președințială pentru a garanta tranzacția. Dacă o obține, Elena și copiii ar trebui să plece până la decizia finală. Nu, spuse Andrei categoric. Asta nu se va întâmpla. Atunci trebuie să faci o propunere, sugeră avocatul Stoica. Cumpără opțiunea de la investitor. Plătește mai mult decât a plătit el și el renunță. Cu ce bani? Întrebă Andrei amărât. Compania încă își revine, nu am capital disponibil. Atunci folosește chiar casa, spuse avocatul. Ipotecă din nou, de data asta pentru a plăti investitorul. Andrei a rămas tăcut. Era un cerc vicios. Să salvezi casa de o ipotecă doar ca să o ipotechezi din nou. Dar dacă era singura cale de a le proteja pe Elena și pe copii, atunci așa avea să facă. Cât a plătit investitorul pentru opțiune? A întrebat el. 50.000, a răspuns avocatul Stoica. Oferă 80.000 și spune-i că e pentru a închide afacerea astăzi. Avocatul a dat din cap și a luat telefonul. 2 ore mai târziu a sunat înapoi. Închis, a acceptat, dar vrea banii în 48 de ore. Andrei s-a dus la bancă. A solicitat un împrumut personal, folosind propriile sale bunuri drept garanție. Directorul băncii a ezitat, dar în cele din urmă a aprobat. 48 de ore mai târziu, banii erau în contul investitorului, iar contractul de opțiune fusese anulat. Casa era salvată. Din nou. Andrei a mers la proprietate să-i spună Elenei. Când a ajuns, era spre seară, iar soarele polea totul în auriu. Ea stătea pe verandă, cusând un nasture la o cămașă de-a lui Mihai. Am reușit, a spus el urcând treptele verandei. Elena a ridicat capul. Ce ai reușit? Am anulat opțiunea. Investitorul a renunțat. Casa rămâne a noastră. I-a lăsat cusătura să-i cadă în poală. Cât ai plătit? Nu contează. Ba da, contează, a insistat Elena. Te îndatorezi din cauza mea. Nu e din cauza ta, a spus Andrei, așezându-se lângă ea. E pentru că e lucrul corect de făcut. Elena l-a privit și era ceva diferit în ochii ei acum.
Nu era doar recunoștință, era recunoaștere, era respect. De ce? A întrebat ea în șoaptă. De ce faci toate astea pentru mine? Andrei a reflectat. De ce oare? Pentru că era casa tatălui său? Pentru că Elena avea un drept legal? Pentru că Mihai, Ioana și Petru meritau stabilitate? Toate astea erau adevărate. Dar era ceva mai mult, ceva ce nu putea numi. Pentru că meritați, a spus el în cele din urmă. Tu și copiii tăi meritați un loc sigur. Elena a zâmbit și era un zâmbet diferit de celelalte. Mai blând, mai intim. Apoi s-a întors la cusut, iar Andrei a rămas acolo, așezat lângă ea, ascultând trilul păsărilor și vântul prin copaci. Și-a realizat că lucrul acela, pacea aceea simplă, era ceea ce căutase el tot timpul. Lunile ce au urmat au adus o rutină pe care Andrei nu și-o imaginase niciodată. În fiecare sfârșit de săptămână, fără excepție, conducea până la casa de la țară. Uneori ajungea vineri seara, obosit după săptămână, și o găsea pe Elena în bucătărie pregătind cina. Alteori ajungea sâmbătă dimineața și îl ajuta pe Mihai să repare ceva ce se stricase. Sau se juca cu Petru în curte. Sau o asculta pe Ioana vorbind despre cărțile pe care le citise la biblioteca școlii. Compania continua să se recupereze, încet, dar constant. Andrei învățase să fie mai prudent, mai răbdător. Nu urmărea creșterea cu orice preț, preferă stabilitatea, sustenabilitatea și descoperea că această abordare, deși mai lentă, era și mai solidă. Într-o seară, după cină, Elena l-a rugat să vorbească cu el în particular. Au ieșit pe terasă, în timp ce copiii se uitau la un desen animat în sufragerie. E un lucru pe care nu ți l-am spus niciodată, a început Elena privind spre stele. Poți să-mi spui, a zis Andrei. Când soțul meu a murit, am fost plină de furie, a mărturisit ea. Furia față de compania care nu și-a asumat responsabilitatea, furia față de sistemul care nu m-a ajutat, furia față de Dumnezeu chiar. Am crezut că lumea e nedreaptă și că nu se va îmbunătăți niciodată. Andrei a așteptat, tăcut. Dar apoi ai apărut tu, a continuat Elena. Și chiar dacă erai bogat, chiar dacă puteai să mă evacuezi și să vinzi totul, ai ales să faci altfel. M-ai făcut să cred că încă există oameni buni pe lume. Și tu ești un om bun, a spus Andrei. Nu e asta, a răspuns Elena, întorcându-se să-l privească. Este că tu m-ai învățat că bunătatea nu înseamnă doar să nu faci rău, înseamnă să faci bine, chiar și atunci când te costă mult. Andrei a simțit o strângere în piept. Nu se gândise niciodată așa. Mai e ceva, a spus Elena ezitantă. Copiii, te văd ca pe un tată acum, mai ales Petru. Te strigă unchi, dar cred că în adâncul sufletului te vede ca pe mai mult de atât. Și tu? A întrebat Andrei fără să se gândească. Cum mă vezi tu? Elena a rămas tăcută un moment lung, apoi a zâmbit, un zâmbet mic, dar sincer, ca pe cineva important. Era un răspuns vag, dar plin de semnificație. Andrei a simțit ceva mișcându-se în el, ceva ce nu mai simțise de mult timp. În săptămânile următoare, conviețuirea dintre ei s-a schimbat subtil. Mici gesturi. Elena păstrând o bucată de prăjitură pentru el, Andrei aducând cărți noi pentru Ioana, priviri care durau o secundă în plus, conversații care se întindeau până târziu în noapte. Mihai a fost primul care a observat. Într-o zi, în timp ce Andrei îl ajuta cu temele, băiatul a întrebat, "Îți place mama mea?" Andrei aproape s-a înecat. Ce? Îți place de ea, a repetat Mihai, privindu-l direct. Nu ca prietenă, cam mai mult. Andrei nu știa ce să spună. De ce crezi asta? Pentru că te uiți la ea așa cum se uita tata, a răspuns băiatul, și era ceva de adult în acea privire de 10 ani. Și pentru că ea se uită la tine la fel. Andrei a rămas fără cuvinte. Voiam doar să știi, a continuat Mihai, revenind la lecție, că dacă îți place de ea cu adevărat, e în regulă și noi te placem. Acea conversație i-a rămas în mintea lui Andrei zile întregi. Oare Mihai avea dreptate? Oare simțea el cu adevărat ceva pentru Elena, dincolo de responsabilitate și prietenie? Răspunsul a venit într-o noapte furtunoasă. Andrei rămăsese să doarmă la casă, pentru că ploaia era prea puternică pentru a conduce înapoi. Elena a improvizat o saltea în sufragerie
iar ei au stat de vorbă în timp ce ascultau zgomotul ploii pe acoperiș. "Ți-e frică de fulgere?" a întrebat Elena, când un tunet deosebit de puternic a zguduit casa. "Nu," a răspuns Andrei. "Dar ție?" "Da," a admis ea. "Mereu mi-a fost, de când eram mică." La următoarea furtună, Andrei a văzut-o pe ea strângându-se puțin. Fără să gândească, a întins mâna și a apucat-o pe a ei. Elena a privit mâinile lor împreunate, apoi la el. "E în regulă," a spus Andrei blând. "Eu sunt aici." Elena i-a strâns mâna înapoi și au rămas așa, ținându-se de mână, până când furtuna a trecut și somnul a venit. Când Andrei s-a trezit dimineață, Elena încă dormea pe canapea, respirând ușor. El a privit-o o clipă, văzând lumina soarelui răsarei luminându-i chipul, și a realizat că Mihai avusese dreptate. Îi plăcea de ea. Și nu ca de o prietenă. Dar să știe, asta era una. Să facă ceva în privința asta era cu totul altceva. Decizia de a vorbi cu Elena despre sentimentele sale nu a venit ușor. Andrei a petrecut săptămâni gândindu-se, reconsiderând, întrebându-se dacă era prea prezumțios, dacă interpreta semnale greșite. Dar de fiecare dată când mergea la casa de la țară și vedea cum zâmbea ea când ajungea el, cum mâinile lor se atingeau când îi dădea sarea la cină, cum discuțiile lor se prelungeau până târziu în noapte, știa că trebuia măcar să încerce. Într-o după-amiază de duminică, cu copiii jucându-se în pârâul din spatele proprietății, el și-a adunat în sfârșit curajul. Elena era în bucătărie spălând vase, iar el s-a oferit să le șteargă. "Elena," a început el luând o farfurie udă, "pot să-ți pun o întrebare?" "Desigur," a răspuns ea, fără să privească. "Te-ai gândit vreodată să o iei de la capăt, cu cineva, vreau să spun, după soțul tău?" Elena a încetat să mai spele. A rămas nemișcată cu mâinile în apa cu spumă, privind pe fereastră. "Uneori," a admis ea, încet, "dar îmi este frică." "Frică de ce?" "Să aleg greșit, să pun copiii în pericol, să mă rănesc din nou." Andrei a lăsat cârpa de vase jos. "Și dacă ar fi cu cineva pe care îl cunoști deja? Cineva în care ai încredere?" Elena s-a întors încet să-l privească și în ochii ei el a văzut înțelegere. "Andrei, îmi placi," a spus el direct, "mai mult decât ca o prietenă, și știu că poate părea ciudat, având în vedere cum ne-am cunoscut, având în vedere tot ce s-a întâmplat, dar este adevărat." Elena a rămas tăcută. Andrei a simțit cum îi bate inima cu putere, pregătindu-se pentru respingere. Dar apoi ea a zâmbit, mic și tremurător. "Și tu îmi placi." Andrei a simțit aerul ieșindu-i din plămâni. "Serios?" "Serios," a repetat ea. "Dar îmi este frică, Andrei. Tu ești bogat, eu sunt." "Eu. Noi trăim în lumi diferite." "Nu trăim," a contrazis Andrei. "Noi trăim aici, în această casă, pe acest petec de pământ, și asta este lumea noastră adevărată." Elena l-a privit pentru o clipă lungă, apoi a făcut un pas înainte și, ezitant, i-a atins fața cu mâna udă de săpun. "Ești sigur?" "Absolut," a răspuns Andrei. Ea s-a aplecat și l-a sărutat. A fost un sărut blând, atent, plin de promisiune și teamă amestecate. Când s-au despărțit, Elena plângea. "Îmi pare rău," a spus ea, ștergându-și ochii, "doar că a trecut atât de mult timp de când am simțit cu adevărat speranță." Andrei a tras-o într-o îmbrățișare. "Poți simți acum, poți simți mereu." Lunile care au urmat au fost de adaptare. Copiii au primit vestea cu mai multă naturalețe decât se aștepta Andrei. Mihai a ridicat din umeri și a spus, "Știam deja." Ioana a pus 1000 de întrebări despre nuntă și rochii. Petru a început pur și simplu să-l numească pe Andrei tatăl nou, ceea ce a făcut-o pe Elena să râdă și să plângă în același timp. Andrei nu a locuit oficial la casa de la țară, nu imediat, dar a început să meargă din ce în ce mai des, până când a fi acolo a devenit mai mult o regulă decât o excepție. Compania SC Proiecte Avangardă. SRL rămânea în București, dar el a descoperit că putea lucra de la distanță o bună parte din timp, iar lucrurile pe care nu le putea rezolva de la distanță le rezolva în vizitele săptămânale la capitală. A fost în timpul uneia dintre aceste călătorii când avocatul Răzvan Stoica a sunat cu o veste importantă.
Îți amintești de acea clauză de drept de uzufruct viager? Îmi amintesc, a răspuns Andrei. Am reușit să reglementez totul, a spus avocatul. Acum este înregistrat formal că Elena și copiii au uzufruct viager asupra proprietății. Nimeni nu îi poate scoate de acolo, niciodată. Andrei a simțit o ușurare profundă. Mulțumesc, avocatul Stoica, serios. Am făcut ce trebuia și a răspuns avocatul. Și tu la fel. Tatăl tău ar fi mândru. Când Andrei i-a povestit Elenei, ea a plâns din nou. Părea să fie singurul ei mod de a procesa fericirea extremă. Dar de data aceasta, Andrei a plâns și el. În anul următor s-au căsătorit. A fost o ceremonie mică, la casa de la țară, cu puțini invitați. Mihai a fost paj. Ioana domnișoară de onoare. Petru a dus verighetele și le-a scăpat pe jos pe drum, ceea ce i-a făcut pe toți să râdă. A fost imperfectă și perfectă în același timp. Andrei a vândut apartamentul din Floreasca și s-a mutat definitiv. Compania a păstrat-o, dar a restructurat-o pentru a funcționa descentralizat. Și-a descoperit că putea fi antreprenor și, de asemenea, tată, de asemenea, soț, de asemenea, un bărbat fericit. Casa de la țară a încetat să mai fie moștenire sau refugiu. A devenit un cămin adevărat, cu zgomot de copii, miros de mâncare în bucătărie, haine pe sârmă, jucării împrăștiate. A devenit locul unde Andrei a învățat că controlul era o iluzie și că adevărata bogăție nu avea nimic de a face cu banii. Ani mai târziu, când Petru era deja adolescent și a întrebat cum s-au cunoscut părinții, Andrei și Elena s-au privit și au zâmbit. Este o poveste lungă, a început Elena. Dar pot să o rezum, a completat Andrei. Voiam doar să mă odihnesc în casa mea de la țară. Și am găsit o familie întreagă care avea nevoie de un cămin. Și am descoperit că, salvându-i pe ei, m-am salvat și pe mine. Petru a făcut o față confuză. Asta nu are sens. Va avea, a spus Elena, trecându-și mâna prin părul fiului ei, într-o zi. Și a avut. Pentru toți, în cele din urmă, povestea a avut sens. Povestea despre cum a pierde controlul a fost singura modalitate de a câștiga tot ce conta cu adevărat. Despre cum trădarea a dus la izbăvire. Despre cum o casă goală a devenit un cămin plin. Și despre cum uneori cele mai bune lucruri din viață sunt cele pe care nu le-ai planificat niciodată.